Firește, pentru minte, a spune că Dumnezeu este dincolo de acest concept de bine și rău pare o nebunie, pentru că singurul lucru care îl cunoaște mintea în esență este dualitatea, de ea însăși creată. Mintea nu poate cunoaște non-dualitatea, pentru că ea se dizolvă la întâlnirea cu non-dualitatea. Se dizolvă în unitatea existențială a ceea ce noi toți suntem. Începem. Om, Namaste. Namaste pentru Sri Nisargadatta Maharaj, Sri Mujiji Baba, Sri Ananda Muima, Papaji Ramana, pentru Isus, Buddha, pentru toți aceia care au atins neatinsul. Namaste pentru Suprem, Dumnezeu Tatăl, Absolutul, sau orice nume vreți să-i dați. Și namaste pentru voi toți cei care veți asculta acest Satsang, care îl ascultați acum și care veți asculta înregistrarea lui. O să continuăm cu acel glinge de talgere. Mai întâi, dacă aveți voi întrebări. Astăzi am să vorbesc un pic despre unul dintre cele mai sensibile subiecte. Nu că în genere ceea ce vorbim nu ar fi sensibil, dar spun că e unul din cele mai sensibile subiecte pentru că, în esență, termenul sau, dacă vreți, conceptul de Dumnezeu este asociat în mod n-aș vrea neapărat să-i spun greșit, dar eronat, unei idei din capul nostru despre ce anume ar putea să fie Dumnezeu. În tradiția creștină se merge foarte mult pe așa zisul concept de Dumnezeu persoană, ceea ce în esență este complet imposibil, pentru că Dumnezeu nu poate fi o persoană. Și trebuie să recunosc că această imagine am avut-o și eu din copilărie. Un moș cu barbă undeva în cer, care seamănă foarte bine cu Moș Crăciun și care este atotputernic, deci are anumite atribute prin care se deosebește, firește, de noi pământenii, deși, în esență, noi suntem făcuți sau învățăm că suntem făcuți după chipul și asemănarea omului. Același Dumnezeu, persoană sau concept, fie că îi spune Allah, fie că îi spune orice alt nume, Boj, și așa mai departe, cum spune în rusește, indiferent de termenul folosit, elementul fundamental este acela că
e o persoană care, chiar la nivel cosmic fiind, are calități opuse de bine și rău. Dacă e să îmbinăm cele două părți ale Bibliei, de data aceasta vorbim de tradiția creștină, Dumnezeu este un Dumnezeu al răzbunării în Primul Testament și El este un Dumnezeu al iubirii în cel de-al doilea Testament. În esență nu poate să fie deloc așa, pentru că ceea ce căutăm este viața însăși în care toate atributele efemere de plus și minus, de bine, rău, noapte, zi, bărbat, femeie, yin, yang și așa mai departe, întregul joc al dualității, apare, se desfășoară pentru o anumită perioadă de timp și se resoarbe în aceeași sursă din care a apărut. A crede că Dumnezeu o să-l pedepsească pe X pentru că mi-a greșit mie, sau o să mă pedepsească pentru că, iată, n-am putut să fac nu știu ce lucru. Toate acestea sunt eronate și țin implicit de viziunea unui Dumnezeu dualist, unui Dumnezeu dihotomic, care, în esență, este doar o creație a minții umane. Chiar dacă vreți, acest Dumnezeu dihotomic este cel care dă acel sentiment al fricii, al neputinței, al faptului că nu ești suficient de bun sau chiar că ești implicit un păcătos, pentru a afla cu adevărat adevărata ta natură. Un Dumnezeu al scindării este întotdeauna un Dumnezeu personal. Este o persoană, pentru că, în esență, un Dumnezeu al scindării este El însuși scindat de plus și minus, de noapte și zi, bun și rău și așa mai departe. Minții convine foarte mult această ipostază pentru că, în mod implicit, este un Dumnezeu al alegerii. Și atâta timp cât există alegere, trebuie să existe absolut toate celelalte elemente care țin de ea. Liber arbitru, șansă, destin, care e menirea mea pe acest pământ, care e scopul și așa mai departe. Și când mintea te-a prins în toate aceste destinații multiple, te va împărți de la Ana la Caiafa, sau dacă vrei, între rai și ea, întreaga existență. Ai făcut ceva bun, l-ai încântat pe Dumnezeu, ești în rai. Ai făcut ceva rău, nu mai ești compatibil cu Dumnezeu, ești în iad. Firește, pentru minte, a spune că Dumnezeu este dincolo de acest concept de bine și rău, pare o nebunie, pentru că singurul lucru care îl cunoaște mintea în esență este dualitatea, de ea însăși creată. Mintea nu poate cunoaște non-dualitatea, pentru că ea se dizolvă la întâlnirea cu non-dualitatea. Se dizolvă în unitatea existențială a ceea ce noi toți suntem. Așadar, trebuie să realizăm un lucru care este implicit, și anume că inclusiv termenul de Dumnezeu este doar un concept care indică spre ceva și nu este ceva. Ceea ce este, este indescriptibil, nu este o persoană.
Noi chiar credem toate aceste povești, și anume că după ce am să mor, o să ajung undeva între rai și iadul, să intru nu știu ce tunel. Și mă rog, sunt alte realități unde să fiu judecat. Și lucrurile continuă, pentru că tagma viziunilor și a vizionarilor în acest domeniu a creat atât de multe raiuri și iaduri, încât pur și simplu ființa umană este tot timpul sfâșiată și aproape veșnic, aș putea spune confuză, veșnic între ghilimele, veșnic atâta timp cât trăiește pe acest pământ. Singura modalitate de a depăși acești termeni care spuneam că în esență sunt contradictori și sunt dătători de confuzie este chiar acest tărâm al non-dualității, a aflării identității reale, a cui anume îl afirmă sau îl caută, îl cercetează pe Dumnezeu. Cineva trebuie să afirme, eu cred în Dumnezeu, eu știu cine este Dumnezeu, vorbesc despre Dumnezeu persoană, sau chiar și despre Dumnezeu impersonal, entitatea care face afirmația atâta timp cât nu este cunoscută, ceea ce ea afirmă poate fi lovit de nulitate. Pentru că, firește, vorbește dintr-o identitate personală care întotdeauna este fulgurantă, este, astăzi poți să spui la fel de bine că există Dumnezeu. Chiar discutam cu cineva, la un moment dat, cu o doamnă, și ea era foarte încântată așa de discuția noastră, dar la un moment dat mi-a spus, știți, eu am crezut foarte mult în Dumnezeu până acum 4 ani. Și totul a fost ok, era minunat, eram în stare să fac orice, mă bat cu pumnii în piept ca să demonstrez că Dumnezeu există și așa mai departe. Până în momentul în care soțul meu a murit într-un accident de mașină și la scurt timp, la aproape 4 săptămâni, o lună de zile după aceea, tatăl meu a murit într-un stop cardiac. Atunci am fost foarte convinsă că nu există Dumnezeu. Un Dumnezeu care este atât de crud nu poate să existe. Trebuie să fie doar hazardul sau întâmplarea. Așadar, credința se poate modifica foarte ușor, iar credința nu poate să reprezinte ceea ce ești, pentru că este un alt indicator spre ceea ce ești, care izvorăște din ceea ce ești și nu poate fi implicit ceea ce ești. După cum indicatorul de orașul București nu poate să fie orașul București, doar indică spre el. În esență, foarte mulți dintre cei care ating această, haideți să-i spunem, iluminare sau a percepția realului chiar, această moksha sau eliberare spirituală ultimă, folosesc termeni care sunt ceva mai evazivi, cum ar fi ființa, prezența, ceea ce este. Pentru că imediat ce ai rostit cuvântul Dumnezeu în creierul ființei umane, în special al creștinului, se înțelege firește, apare această conexiune cu un Dumnezeu al persoanei, care face, drege, știe, poate, vrea, alege și așa mai departe. Atâta timp cât nu realizăm că acest termen sau concept de Dumnezeu este întotdeauna limitat la o viziune personală a persoanei, nu realizăm că, de fapt, tot ceea ce căutăm este un concept în minte. Un concept care să fie suficient de satisfăcător, o idee în minte care să fie suficient de satisfăcătoare, o trăire, dacă vreți, o stare, care pur și simplu să abolească absolut tot și implicit, să lase acest sentiment de Dumnezeu. De aceea, în tradiția creștină, deseori s-au făcut asocieri între diferite viziuni sau trăiri pe care le-a avut creștinul și divinitate. L-am văzut pe Dumnezeu
Sfântul Serafim de Sarov umbla cu Maica Domnului și cu Dumnezeu însăși și așa mai departe. Când realizăm că, în esență, acest concept de Dumnezeu nu are absolut niciun fel de legătură, doar este un indicator spre ceea ce ar putea fi Dumnezeu, dar că mintea umană l-a tras pe turta persoanei. De ce? Pentru că mintea umană întotdeauna ea este personală și este profund sentimentală. Nu înseamnă că absolutul divinul nu ar avea sentimente, ci că ele apar libere în el, adică în prezența noastră, în ceea ce suntem, pur și simplu acestea răsar. Dar nu vorbesc despre Dumnezeu, ci despre o trăire care apare și firește este trecătoare. Ea poate să inducă o anumită stare de bine, poate să inducă o anumită stare de disconfort, dacă nu este plăcută acea stare și așa mai departe. Înseamnă că nu doar gândurile, ci și emoțiile, ci și stările și inclusiv conceptul nostru de Dumnezeu este dual. De aici putem deduce că nu poate să fie ceea ce este, nu poate să fie ceea ce caut. Dualitatea este inerentă fenomenului și nu are cum să existe, fenomenul în esență nu are cum să existe fără dualitate. Dualitatea este chiar perpetuarea, dacă vreți, a fenomenului. E un paradox. Dar, în același timp, este firește și o expresie a numenului. Numenul sau Dumnezeu, acest Dumnezeu despre care vorbim, este complet impersonal, se afla înainte ca persoana mea să fie, înainte ca eu să mă fi născut, înainte ca să fie aflat că sunt un băiețel sau o fetiță și că există un Dumnezeu. Acest Dumnezeu exista și El era în noi toți unul și același. Odată cu nașterea vine în mod automat un gând, gândul eu, și implicit acestui gând eu îi se adaugă ideea că eu sunt corpul. Acest eu se adaugă la ideea că eu sunt corpul și atunci implicit sunt desprins de alte corpuri. Dacă sunt desprins de alte corpuri, trebuie să fiu desprins și de Dumnezeu. Noi niciodată nu cercetăm cu adevărat toate aceste lucruri pe care le-am învățat din fragede pruncie, ci cumva ele sunt niște condiționări. Reacționăm într-un mod emoțional la ele, personal, și atunci implicit ele par să ne domine, să ne controleze întreaga existență. Și asta o face la fel de intens, atât, eu știu, o ființă care e considerată ca fiind antisocială, cât și o ființă care e considerată ca fiind foarte bravă, foarte destoinică, un politician remarcabil și așa mai departe. Când realizăm că, de fapt, reacționăm sub acest impuls al condiționării, implicit realizăm că și ideea noastră despre Dumnezeu este tot o condiționare creată din fragedă pruncie. Dar sinele, absolutul, Dumnezeul pe care îl căutăm, spuneam că este necondiționat. El nu poate să fie condiționat de nimic. Așadar, trebuie să vedem ce anume înțelegem foarte clar prin acest termen de Dumnezeu, atunci când spunem Dumnezeu. Cineva, un înțelept, a fost întrebat dacă există sau nu Dumnezeu și el a spus: Doamne Dumnezeule, ce bine că nu există niciun Dumnezeu. Iar Sfântul Sargrata la un moment dat a afirmat: toată această lume
este doar copilul unei femei sterile. Noi nu realizăm că suntem simple imagini pe un ecran de cinema, la fel ca și în somn, în vis. Și firește, considerăm că starea de veche este reală, iar starea de vis este ireală. Dacă, să zicem, cineva ar începe să conștientizeze foarte profund starea de vis și ar crea jumătate din globul acesta pământesc, să zicem, ar fi niște visători, ar fi specialiști în starea de vis și ar crea o lume, ar trăi acolo, atunci, în mod implicit, ar începe un război. Ce fel de război? Ar începe un război ca să demonstreze care și cum, care stare e reală, cea de veche sau cea de vis. Pentru că, în esență, nu realizăm că ambele sunt doar aspecte iluzorii sau creații iluzorii ale minții. Mintea a prins și a definit totul. Te-a definit pe tine, a definit traiul, a definit iadul, l-a definit pe Dumnezeu. Și așa mai departe. Întreaga separare, întreaga dualitate este doar o invenție a minții și firește, nu poate să fie vreo formă a dualității care să reprezinte adevărul, pentru că întreaga dualitate se naște, trăiește, haideți să spunem, sau se manifestă o anumită perioadă de timp și apoi moare. Sau se resoarde înapoi în sânul absolutului. Dacă ne este clar acest element și anume că nu poate să existe o entitate separată de mine, de ceea ce sunt, atunci, în mod implicit, vedem că nu poate să existe un Dumnezeu care să fie undeva sus în ceruri, care să te pedepsească și așa mai departe. Sau, dimpotrivă, să te ia la El. Sunt multe povești pe această temă și mulți oameni au creat o mulțime de viziuni. De altfel, diferite părți ale creierului, dacă, să zicem, într-un accident sau într-o lovitură, da, îi se lovește anumită parte a creierului la om, creierul ca atare începe să facă tot felul de povești și să creeze tot felul de imagini. Iar ființa în cauză spune, o, da, a fost o revelație, l-am întâlnit pe Dumnezeu, uite ce am trăit. Dar nu realizează că Dumnezeu nu poate fi trăit, pentru că Dumnezeu nu vine și nu pleacă, El este ceea ce este. Trebuie să fie chiar acum, chiar aici. Nu poate să existe o distanță între mine și Dumnezeu. Persoana are foarte multe distanțe, eu, tu, noi, voi și așa mai departe. Culmea culmilor este că nu poate să existe nicio distanță, pentru că absolut tot ceea ce există este Dumnezeu sau este iubirea însăși, dar nu neapărat acea iubire personală, așa cum o înțelegem noi, ci este însăși faptul de a fi sau faptul existenței, absolutul manifestat, sau spuneți-i cum vreți să numiți, prezență, ființă. Când nu realizăm că acest concept de Dumnezeu este întotdeauna însoțit de o claie de alte concepte, că formează un construct la noi în cap, în esență, ceea ce căutăm este constructul nostru despre Dumnezeu și nu căutăm Dumnezeu, sau spuneți-i cum vreți, o libertate față de inclusiv termenul de Dumnezeu. Pentru că inclusiv acest concept, în ultimă instanță, va fi abandonat. Așa cum noaptea, somnul profund, conceptul tău de Dumnezeu, dacă ești firește onest, vei vedea că dispare complet, cum se întâmplă și în leșin, în orgasm. Pur și simplu este o decuplare naturală absolut de la tot. Iar ceea ce rămâne este Dumnezeu, dar nu e Dumnezeul acela ca și termen, ca și concept.
E vidul însăși. Vacuitatea pură sau absolutul pur transcendent, care nu poate fi întinat sau descris de absolut nimic. Om, namaste.